spațiul devenea o nucă. Nuca devenea la rândul ei o ceapă, pentru că toate aceste legume au utilizări nebănuite, cum ar fi aceea de a pune o ceapă pe acel lucru care ne dă nouă căldură. Ea va absorbi toți microbii pe care i-ai văzut sau pe care nu i-ai văzut, pe care îi storceai de pereții camerei tale. Nucile însă aveau un alt defect. Nucile aveau o savoare maronie și știam că sunt bune doar atunci când cad din copaci.